Vă salut din Tenerife, vreau să fac un anunț foarte important, atenție! Avem oferte de vacanță în luna aprilie, mai, cu zboruri directe din București, Roma, Italia, Madrid, Barcelona și Londra. În ofertele noastre o să aveți zborul, cazarea și masa. Dacă doriți să petreceți o vacanță de vis în Tenerife, nu uitați să ne contactați la numărul de telefon sau pe Messenger și cineva din echipa Tenerife Tiron VIP va răspunde în cel mai scurt timp. Vă salut cu drag din Tenerife și aștept să ne vedem pe insula Primăverii. Numai bine!